Cred că oamenilor tehnici nu le plac ședințele de fel. Eu nu văd de ce ți-ar plăcea ședințe pe care ai vrea să le eviți cât de mult poți. De-a lungul experienței mele am văzut mai multe proiecte în care oamenii, având tendința de a comunica în oral, printr-o ședință sau un meeting sau un call, au tendința să-i bombardeze și pe ceilalți cu ședințe. Asta poate dăuna productivității oamenilor și, evident, și progresul pe care oamenii îl au în a dezvolta anumite feature-uri pentru proiect. De multe ori sunt meeting-uri recurente pe care eu le aveam pe proiect săptămânal, care la început erau destul de structurate, oamenii știau despre ce vorbim, dar la un moment dat au ajuns să le facem doar pentru că recurența apare în calendar și nu pentru că vrem să participăm la meeting-ul respectiv, pentru că vrem să aflăm ceva sau să contribuim cu ceva. Și asta se întâmpla pentru că agenda se pierdea la un moment dat. Oamenii setau agenda inițial, erau foarte hyped că avem o soluție pentru o problemă care vrem să o rezolvăm printr-un meeting, dar la un moment dat agenda se pierdea și meeting-ul nu mai avea nicio structură. Practic dădeam join și oamenii nu știau despre ce e vorba, evident nu știau ce să pregătească înainte și vorbeam despre chestii, evident, ce țineau de, spre exemplu, era un refinement. Rafinam story-uri, dar nu știam care story-uri în prealabil ca să ne pregătim cu răspunsuri sau cu întrebări și nici nu aveam meeting minutes, nu aveam nicio concluzie. Adică, bine, la refinement poți zici că treci concluziile în Jira, le dai estimări, dar la alte meeting-uri nu lua nimeni concluzii și să le trimite cuiva. Asta ar fi un aspect. Al doilea ar fi că ziua este foarte fragmentată. Pentru o persoană tehnică, un developer, un tester, cineva care lucrează pe un proiect tehnic, eu simt că ar trebui să am cât mai mult timp liber, continuu, pentru ca să mă pot concentra la o anumită soluție tehnică, să nu am o oră jumate de timp liber și mi se pune un meeting în mijloc, iar eu trebuie să ies din contextul problemei la care lucram și să intru în contextul meeting-ului și apoi să reintru în contextul problemei, să nu consider că asta e productiv pentru proiect, adică o să fie o zi foarte fragmentată. Un alt aspect este faptul că poate tot și de la meeting-urile recurente care se întâmplă, dar în general oamenii care tind să comunice prin meeting-uri sau oral și care au poate și un anumit rol în echipa de Scrum, tind să invite toată echipa la anumite ședințe și nu consideră că nu iau în considerare și timpul pe care oamenii trebuie să-l aloce și faptul că toată lumea trebuie să fie în meeting la același timp, la aceeași oră, în același slot și invită toată echipa în loc să judece dacă subiectul necesită toată echipa sau dacă subiectul poate fi ideal rezolvat în scris sau e destul să participe 1-2 oameni și oamenii ăia să transmită mesajul dacă e nevoie mai departe. Asta e, cred că și aș spune, responsabilitatea echipei sau ar fi nice ca echipa să se organizeze în felul în care, ok, vedem că faptul că suntem toți în meeting foarte des ne mănâncă timp, haideți să vedem ce putem face și venim noi cu o soluție ca echipă tehnică. Hai să punem meeting-urile să conțină 2-3 oameni și apoi ei să transmită mesajul către noi mai departe.